greșește Dumitriu, trimite total aiurea. Se fac schimbările. Iese Rondon, intră Șafranco. Rondon a reușit să egaleze. Iese și Așadbar, intră Ștefănescu. Se schimbă, cred, un pic într-un 4-2-3-1 așezarea. Nu cred că Golovka poate juca Inter sau Bărbuț. Și nici Ștefănescu. Și se pregătește să revină după luni de pauză Budescu. Mai întâi Iropiso intră în locul lui Mazarache. S-a bătut mult Mazarache, a avut și o mare ocazie în startul meciului, după care a cam dispărut. Costică Budescu. Poate cel mai talentat jucător al acestei generații de fotbaliști care au 30, 32, 33 de ani. A schimbat pe Cioiu. Nu putea primi alt număr decât 10.